Ioana, veste de weekend, dar care a stat cu noi până astăzi și la propunerea voastră ne-am decis să vorbim despre ea. Vestea de weekend este că la Iași, la mall, lumea s-a călcat în picioare ca să ce? Să strige Ilie. Ca să strige Ilie? Da. Un mall, imaginați-ți un hall cu vreo 400 de puști, nu cred că avea unul mai mult de 15 ani, toți strigând Ilie. Și Ilie era acolo, are și el vreo 16 ani, e din Chișinău și e vlogger. Pentru că el face un fel de blogging pe YouTube. Adică se înregistrează în fiecare zi făcând nimicuri. Și povestindu-le oamenilor privesc, ce face, în principiu... Iată-l pe Ilie, da, e celebra asta cu linsul cactusului. Deci nu încercați așa ceva? Nu, în principiu, mai ales copiii, l-am urmărit astăzi, aproape toată ziua pe Ilie. L-ai căutat? L-am căutat. Are 800.000 de abonați pe YouTube. 800.000. Iar la filmulețul ăsta în care linge cactusul, a avut peste 1 milion de vizualizări. Ilie răspunde provocărilor. Oamenii scriu: te provoc să mănânci mâncare de pisică. Ilie se așează în fața telefonului, mănâncă mâncare de pisică și se strâmbă. Acum, știți ce e grav? Că copiii ăia s-au dus acolo să îl vadă pe Ilie într-un număr mult mai mare decât se așteptau organizatorii, că cineva a organizat toată întâlnirea asta cu fanii și bineînțeles că s-au trezit copleșiți de numărul mare de copii, s-au trezit cu copii aproape leșinați și ca la Romexpo în urmă cu vreo 3 săptămâni s-a lăsat cu evacuarea mall-ului, la fel a fost și la Nu i-a dus nimeni însă, ei s-au dus acolo pentru că asta le făcea plăcere. Da, s-au dus cu părinții în mare. Nu i-a dus niciun partid, cu autobuzul. Copiii ăștia care strigă Ilie, Ilie. Știi ce strigau părinților acum 20 de ani? Iliescu. Pentru că sunt la Iași. Da. Îți pun o întrebare, Cosmin. Uite, nu avem cifre care privesc România. Din păcate, noi suntem concentrați mai mult așa pe problemele macro, planuri de țară. În Statele Unite, știi câți copii de 6 ani au telefon mobil? Potrivit unui studiu reprezentativ, m-am uitat și m-am interesat. 96%. Cred că și în România, în zonele urbane, procentul e pe undeva pe acolo. Copiii mici au acces la internet și au acces la YouTube. Mai o explicație, vorbeam cu cineva de la Google la un moment dat și îl întrebam de ce. Pentru noi astea sunt surprize. Eu n-am auzit până în weekend de Ilie și nimeni de aici de la masă. Știrea este cine e Ilie. Ilie. Ok. După ce aflăm că s-au călcat în picioare oamenii. Ilie nu e pe Facebook. În România, printre părinți, printre noi, Facebook-ul este cel care e la putere. Dar fiindcă știm ce se întâmplă pe Facebook, nu ne lăsăm copiii să intre pe Facebook. Le punem în schimb, știți, acele scene pe care le mai vedem prin restaurante, da? Familia la masă și copiii cu telefonul rezemat așa, de pahar, de farfurie, uitându-se la... Oare știu părinții la ce se uită? La Ilie. Dar aveți ceva cu Ilie? Nu, stați că mai avem. Simpatic. Îl avem și pe Irafael, care are 600.000 de abonați pe YouTube. El se joacă pe calculator. Regele Minecraft. Da, și face recenzii. Și l-am mai găsit pe Shelly, care are aproape 500.000 de abonați. Shelly nu face nimic. Shelly s-a filmat împreună cu iubita lui de 17 ani, vreo 13 minute, făcând nimic. Și are 1 milion de vizualizări. Vă dați seama că noi nu înțelegem nimic și de-aia părem a fi răutăcioși și aproape îi criticăm, avem tonul ăsta. La adresa lui Ilie, a lui Rafael. Uite, eu nu-i critic. Îmi amintesc că acum vreo 10 ani și eu mă uitam la un show despre nimic care se numea Seinfeld și care a fost senzația copilăriei și tinereții noastre. Și noua generație are propriile debușee,
Este o generație născută digitalizată, direct. Cu swipe. Exact. Dar e o adevărată industrie, pentru că tinerii ăștia câștigă bani din reclame, din recenziile astea pe care le fac pentru jocuri, pentru tot felul de jucării. Nu e doar așa de plăcere. La un moment dat, când ai foarte mulți abonați, poți să câștigi bani. Mulțumesc mult! Studiul ăla din America îi îndemna pe părinți un singur lucru să facă. Nu să le interzică YouTube-ul sau telefonul mobil copiilor, ci să învețe ce e bine și ce e rău și să-i lasă pe ei să decidă asupra ceea ce văd.